Pulsul zilei la Radio Oltenia Craiova. Am intrat deja în cea de-a treia oră și ultima ediției noastre de astăzi și v-am promis mai devreme că avem astăzi niște invitați deosebiți, niște tineri frumoși, foarte entuziasmați, care vor să facă cea mai frumoasă carte de vizită a României. Ei sunt Zigzag prin România. Bună, bine ați venit la noi! Salut! Salut! Bună! Eu zic să începem așa, să înceapă cineva, uite să începi tu, să vă prezentați fiecare și ce faceți în cadrul proiectului vostru Zigzag. Bună, eu sunt Adelina, sunt din Iași. Și mă ocup cu marketingul, Zigzag prin România. Salut, eu sunt Laura, îmi place foarte mult ceea ce fac. Mă ocup de pagina de Facebook Zigzag prin România. Mă ocup de organizarea evenimentului Zigzag prin Dolj, care va fi la sfârșitul șederii noastre, așa că dă-ne like pe Facebook. Așa. Și îmi place foarte mult să scriu despre evenimente. Ca atare merg la foarte multe evenimente care se întâmplă aici în Craiova. Deci tu te duci la toate evenimentele și apoi scrii totul pe Facebook, faci toate pozele ca să ajungă la toți oamenii. Exact, și pe Facebook și pe blogul nostru www.zigzagprinromania.com. Intrați acolo și dați-le like și mai avem astăzi un invitat alături de noi. Eu sunt Radu, sunt din Tecuci și mă ocup de partea de conținut în Zigzag. Foarte tare. Voi sunteți, de fapt, câți sunteți voi în Zigzag? Câți membri are trupa voastră? Acum 10. 10. Sunteți 10 și sunteți toți în Craiova? 2 sunt înzăpeziți pe undeva. Aoleu! Da, trebuie să mai vină câțiva. Da, și restul suntem Și restul Craiova. de 8 sunteți în Craiova. Haideți să ne spuneți și nouă puțin mai pe larg așa. Ce faceți, de fapt, proiectul Zigzag prin România? Ce vă propuneți voi? Noi ne-am propus să stăm în jur de o lună și o săptămână în Dolj și să excavăm, ca să spun așa, toți oamenii care participă la promovarea acestui minunat județ, acestui minunat oraș și să fotografiem toate locurile care merită vizitate, despre care merită să afli povestea lor, iar pe partea de interviu Radu poate spune mai multe despre oamenii pe care îi întâlnim aici. Principiul Zigzag este același în fiecare județ. Mergem în fiecare județ să discutăm cu oameni din absolut toate domeniile de activitate și pe de cealaltă parte scriem despre oameni și despre locuri. Cum găsiți oamenii? Adică pe ce, nu știu, după ce principii vă ghidați? Adelina e Cum găsim oamenii? Păi pe internet, din recomandări, pe domnul Gabriel Rizea, spre exemplu, cu care am deschis județul Craiova, l-am găsit plimbându-ne prin oraș. L-am găsit pe o sculptură de asta. Și așa ați luat legătura cu dumnealui? I-am dat pe Facebook și ne-a invitat la el acasă. Unde am făcut mare petrecere. Și al câtelea, Doljul este deja al câtelea județ în care sunteți? Județul numărul 10, cred că e și cel de nota 10, așa, nu știu cum să spun. N-am mai spus cineva din Craiova. Asta pentru că noi oltenii suntem și foarte mândri și avem și de ce. Care sunt cele mai frumoase lucruri pe care le-ați descoperit până acum? În excursie sau în Craiova? În Craiova mai întâi. În Craiova. Păi să încep cu aspectul orașului, arhitectura, care este absolut superbă. La fiecare pas, până când am venit la studio aici, am găsit foarte multe monumente istorice, care stau așa, unul lângă altul. Palate... Chiar și casa în care este radio, da, că e foarte frumoasă. Casa Mărăscu, da. Și ce oameni ați găsit? Oameni diversi. Începând de la domnul Gabriel Rizea, doamna Doina Ghiță, directoarea Bibliotecii Omnia, bibliotecă franceză, care este nu foarte departe de aici, într-un frumos palat. Voi de cât timp stați aici, în Craiova? Cred că avem 6-7 zile. O săptămână. Da. Totuși stați de puțin timp și văd că sunteți foarte pregătiți pentru... Adică deja v-ați acomodat foarte bine. Ce m-a impresionat și mă impresionează la Craiova sunt statuetele care dau un aer de piesă de teatru. Peste oriunde mergi, vezi pereții pictați cu grafiti, vezi, cum se cheamă, cutiile alea de tensiune înaltă, pictate cu grafiti, da. E superb. Noi oricum suntem un oraș plin cu oameni așa mai artiști, mai teatrali și teatrul nostru este unul foarte important din România și tocmai de asta cred că și noi avem predispoziția asta spre artă și avem și foarte multe evenimente și tabere de pictură și de sculptură și ne place să ne înfrumusețăm orașul cu obiectele care rezultă din aceste tabere. Pe unde vreți să mai mergeți? O să mergem prin tot județul. Craiova este cartierul nostru general și o să ne dea cel mai mult de lucru, dar o să mergem, chiar mâine ne-am programat o vizită la Calafat, o să mergem în Băilești
ca să gustăm și Zaiberul, dar să mergem și la Casa Memorială Amza Pelea, pentru că el este personajul cel mai iubit al oltenilor. Al oltenilor, așa este. Trebuie să știe ascultătorii noștri că și ei pot să vă vândă vouă ponturi, pot să vă dea sugestii de locuri unde puteți merge, de oameni pe care îi puteți cunoaște și pe care merită să-i promovați. Și chiar vreau să vă spun, dragi prieteni, că puteți suna la 0251 421 500 sau 0251 421 600. Intrați în direct cu noi și ne dați multe sfaturi. Acești tineri sunt foarte frumoși și foarte entuziasmați și chiar vor să facă din România un loc mai frumos, un loc, vor să promoveze turismul românesc. Pe unde ați mai fost până acum? În ce județe? Cum ați început? Ați luat țara așa, chiar în zigzag sau ați luat? Da, chiar în zigzag. Noi ne-am pregătit cam un an și jumătate înainte să plecăm. Am pornit pe 16 august 2014 și am pornit din Iași. Din Iași în Botoșani, primul județ. Am zis că dacă dăm kicks sau se întâmplă ceva, să ne întoarcem repede. Să vă întoarceți repede acasă. Da. Și apoi am pornit pe partea nordică. Suceava, Maramureș, Satu Mare, Bihor, Arad, Timișoara, Caraseverin, Mehedinți și Dolj. Și Dolj. Deci ați fost mai întâi, ați intrat în Oltenia cu Mehedințiul și acum v-ați oprit în Dolj. Cum v-a venit ideea acestui proiect? E foarte interesant și chiar sunt curioasă cum ați ajuns voi la acest produs. Spuneam și mai devreme, ideea a venit acum aproape 2 ani. Nu, 3 ani de acum. 3 ani și de acum. Da. Când noi ne-am cunoscut în Iași, în diverse medii, în special în mediile de voluntariat, de dezvoltare personală. Dezvoltare personală, public speaking, și am văzut că avem interese comune. Am început să citim, să schimbăm cărți, să mergem la alergat împreună și așa ne-am împrietenit. Și de acolo a venit ideea, ok, noi aveam joburi, o parte dintre noi, o parte vreau să nu mai aibă job, să aibă independență financiară. Să aibă independență financiară, pentru că exista în fiecare dorința asta, hai să călătoresc, hai să văd ce pot face, să îmi exprim mai ușor potențialul decât să stau doar într-un singur punct fix. Și am zis că hai să călătorim. Au fost câțiva care își doreau mai tare și până la urmă ne-am contaminat așa toți și am zis că hai. Voi sunteți toți foarte tineri și ăsta e un lucru foarte bun pentru că v-ați gândit la un proiect atât de mare. Câți ani aveți? Voi, că sunteți numai voi 3 aici, dar de fapt voi sunteți 10. Haideți să vorbim puțin și despre ceilalți, să nu-i lăsăm deoparte. Da, sigur. Vârstele noastre sunt între 21 și 29 de ani. Și spuneați mai devreme că unii dintre voi lucrau. Cum v-ați lăsat voi de muncă să plecați prin țară? Simplu. Ne-am dat demisia. Ați știut că asta e exact ceea ce vreți să faceți. Da, adică noi de când ne-am hotărât, am făcut traseul cu un an înainte și am început să spunem prima dată familiei și apoi prietenilor, colegilor de muncă și așa mai departe. Și prima dată a fost voi, în excursie, ce... Și ne-am luat în râs. Și după asta au văzut că, de fapt, că chiar e serios. Da. Și s-au revoltat, părinții cel puțin, prima dată, și apoi s-au resemnat. Deci au fost puțin cam reticenți părinții. Mai ales încă mai sunt, chiar și după un an și ceva. Da, pentru că pe de o parte înțelegem că e din dragoste ceea ce fac și vor să ne fie bine și vor să ne vadă. Și că e dor de noi. Vor să ne vadă așezați, cum e vorba românească. Dar ca o paranteză, insist să spun, când Radu și-a dat demisia, a fost foarte interesant că a venit în cartierul general din Iași, aveam noi o vilă, un loc de întâlnire acolo, și curios, în fiecare zi insista să mai meargă la servici, așa din empatie pentru patron, ca să nu îl deranjeze cumva că și-a dat demisia prea repede, să-și găsească un om acolo. Deci a fost și o provocare psihică pentru cei care aveau joburi. Păi este normal, pentru că deodată te simți că în gol. renunți la ceea ce faci tu zi de zi și că trebuie să o apuci pe alt drum și ți-e frică la un moment dat, sunt sigură. Vouă v-a fost frică când ați pornit pe drumul ăsta? Eram prea entuziasmați. Erați prea entuziasmați? Eram oarecum păliți, să spun așa, pregătiți dinainte, pentru că mai avusesem un job la care renunțasem. Eu am terminat Academia de Poliție, urma să fiu polițist și mi-am dat demisia pentru că nu mă simțeam în apele mele acolo, adică nu ăsta era drumul meu. Și ca urmare sunt aici acum. Și ceilalți cum au pornit la drum alături de voi? Văd că la voi a fost un sentiment general, adică nimeni n-a simțit nicio restrângere la început? Eram cam pe aceeași lungime de undă și nu ne-a fost greu, adică ok, dacă ești singur, poate
pare mai înfricoșător să faci un astfel de pas. Dar când suntem mai mulți, e mult mai ușor. Că Puterea crește când sunteți împreună. Noi avem o vorbă, unde sunt mulți, puterea crește și povestea nu se oprește. Foarte tare vorba voastră. Ce voiam eu să vă întreb este când... De ce alte obstacole v-ați lovit pe drum? Ați avut... Da, am avut. Eu știu, adică alți oameni reticenți sau mai bine zis... Hai, povestește-ne dacă aveți... S-a întâmplat de multe ori să găsim cazare pe ultima 100 de metri. S-a întâmplat de alte ori să rămânem până în 12 noaptea, fără cazare, și să dăm telefoane pe la prieteni, ce cunoștințe mai aveam noi, ca să... Înnoptăm undeva. Da. Sau să ni se strice mașina în mijlocul câmpului, să nu fie nimeni. Să aveți și telefonul descărcat, eventual, că așa se întâmplă, sau să nu aveți sau semnal. să ne rătăcim pe munte și să ne întoarcem după un coleg care s-a rătăcit pe munte în miezul nopții și să luăm cu mașina și... Și aveți o povestire așa mai amuzantă pe care ați putea să o împărtășiți cu noi? Chiar din județul Arad, când am mers pe muntele Găina și atunci un coleg s-a rătăcit, mașina s-a stricat, era în pantă când s-a stricat mașina, nu, în rampă. Așa, și s-au dat colegii jos din mașină și trebuiau să împingă mașina. Ați avut toate elementele necesare. Toate. S-a stricat și mașina, ați pierdut un coleg. Cred că a fost foarte frumos. Și multe alte. Și am mers pe stradă cu mașina fără calculatorul de bord. Deci împingeam mașina. Efectiv împingeați. Din inerție. Tineri care se descurcă, ce pot spune? Cred că de asta ați și avut curajul ăsta să plecați la drum. Cum a fost la început? Voi aveți momentan parte de foarte multă vizibilitate în mediul online. Cum a fost la început? Cum v-ați promovat proiectul? Asta e povestea cu care îmi place cel mai mult. Că știu că eram în Botoșani și pe vremea aceea încă eram în echipa de vânzări. Adică echipa care caută cazare, mâncare, lucrurile de bază. Și... O să discutăm și despre asta, dar puțin mai târziu îi mai lăsăm pe ascultători să aștepte, că știu că de fapt ei asta vor să afle, cum vă susțineți voi, dar trebuie să mai stați puțin alături de noi. Și mi-amintesc că mergeam cu băieții la vânzări și începeam să povestim. Facem Zigzag prin România, este un proiect extraordinar, vrem să vă promovăm județul și pentru asta ne-am gândit să colaborăm. Am înțeles. Și ce obținem noi în schimb? Păi o să vă promovăm pe site, o să vă promovăm pe Facebook, o să... Pot să văd site-ul. Nu puteți vedea site-ul pentru că momentan e doar un design, dar să știți că o să avem milioane de vizibili. Să știți că o să fie frumos. Da. Adică la început era chiar o idee și mergeam la oameni și le povesteam ce avem de gând să facem, mai ales că Botoșani era prima oprire. Și au avut foarte multă încredere în noi și au fost foarte entuziasmați de inițiativă. I-am nimerit și vara, i-am nimerit și în mijlocul unei inițiative de promovare a turismului și atunci s-au aranjat lucrurile. Și de acolo am început să dezvoltăm, să creăm conținut, să publicăm ceea ce facem și desigur, pentru că trebuia mai bine. Da, trebuia și deja, să plecați de undeva. Deja când am ajuns în Bucovina, în Suceava, aveam alt efect și alt impact, să spun așa. Povești foarte frumoase au tinerii astăzi de la Zigzag prin România, alături de noi la Pulsul Zilei. Eu propun însă în continuare să ascultăm Jamie Lawson, Wasn't Expecting That, apoi știri pe scurt la și 30 de minute și ne întoarcem apoi să ne povestească modalitățile lor de finanțare. Pulsul zilei, ora 13 și 32 de minute. Am revenit astăzi cu super invitații mei din studio, tinerii de la Zigzag prin România. Cum spuneam mai devreme, astăzi avem alături de noi în studio numai 3 invitați, dar restul sunt sigură că ne ascultă de acasă și probabil că ne urmăresc și pe site pe radiocraiova.ro. Discutam mai devreme și le-am promis ascultătorilor noștri că le vom răspunde și la măreața întrebare. Cum vă finanțați? De obicei, mă bucur că am ajuns până aici, pentru că de obicei asta este prima întrebare pe care oamenii ne adresează. A fost o provocare de la bun început, finanțarea. Noi am plecat, ne-am dat demisia, cum spuneam, și am plecat cu ceva bani de buzunar, maxim 200 de euro, care în Botoșani s-au cam epuizat repede. Și apoi am zis că, ok, nu avem bani, dar putem să oferim ceva, abilitățile noastre, ceea ce știm să facem deja.
Așa că ne-am strâns și am zis, ok, eu ce știu să fac, ce îmi place să fac. Am pus foarte mult accent ca fiecare în zigzag să facă ceea ce îi place. Eu știu să scriu, eu știu să fotografiez, mie îmi place marketingul și apoi am creat pachete de servicii pe care le ofeream partenerilor, firmele din domeniul turismului, cazare, transport, masă, ca să ne acoperim cheltuielile de bază. De bază, da. Deci, practic, fiecare din... Voi nu sunteți o organizație, o echipă sunteți. Nu este un ONG, asta trebuie să știe ascultătorii noștri. Am plecat ca grup informal, pur și simplu, pe baza unei idei și a unui vis frumos și apoi ne-am constituit ca ONG. Oficial suntem... Deci, oficial sunteți un ONG. Asociația Zigzag prin România. Asociația Zigzag prin România și în sensul ăsta, pe site-ul nostru www.zigzag prin România, chiar te invităm să intri pe butonul Implică-te, pentru că... Acolo sunt explicate mai multe modalități prin care putem colabora. Adică, și prin care și oamenii vă pot ajuta. Exact. Proiectul Zigzag prin România este un proiect național. Nu este doar pentru noi, cei 10 care călătorim, ci și oamenii de la distanță pot Exact, nu este pentru participa. voi sunteți toți din zona Moldovei, din câte am înțeles. Nu este un proiect, nu este un proiect pentru a promova numai acea zonă sau numai orașele din care veniți voi. Exact, și oamenii trebuie să înțeleagă. Este un proiect absolut pentru toată țara. Vorba aceea, unde sunt mulți, puterea crește și povestea nu se oprește. Așa este. Ce funcție ocupați voi la voi în acest ONG? Fiecare are câte o pătrățică în care activează și ele s-au diferențiat așa pe parcurs. La început nu era nimic și apoi a apărut departamentul de conținut, departamentul de marketing, departamentul de vânzări, de fotografie, de foto-video, da? Și acum mai nou de când suntem și asociație, cel juridic, administrativ și financiar. Că nu trebuie să ne punem rău cu legea. Exact, nu trebuie lăsate deoparte aceste aspecte. Absolut. Cum procedați, cum vă alegeți voi următorul județ în care vreți să mergeți? Traseul este deja stabilit. Pe site-ul nostru, chiar pe pagina principală, este harta. Dar ce putem spune este că suntem flexibili și o să putem modifica traseul dacă vom considera asta. Adică dacă există un eveniment de care veți afla poate în ultimul moment și sau dacă putem pune în valoare un județ mai bine, să spunem, iarna decât vara sau invers. Și tot așa. Ce v-a atras la Craiova? Îți spuneam și mai devreme aspectul orașului, arhitectura, clădirile, poveștile și oamenii. Oamenii cred că sunt piesa de rezistență a Craiovei. Și când spun asta mă refer la craiovenii care sunt calzi, care sunt amabili, sunt și direcți. Am văzut și oameni care știu să-și exprime furia sănătos. Oameni sinceri. Da, adică sunt sinceri cu toate sentimentele lor. Indiferent că e furie din aia sănătoasă sau bucurie că te revede. Cum ați reacționat la folosirea verbelor la perfectul simplu? Mi-ar plăcea să le aud mai mult, să le aud mai mult, să le pot copia. Îmi place. Eu m-am chinuit să le copii, nu reușesc. Dar promit că reușesc. Ascultai câțiva, dar atât pot spune. Care este următorul județ în care plănuiți să mergeți? Conform traseului, următorul județ este Gorj. Da. Acum suntem în discuții. S-ar putea să mergem în Olt, dar vom stabili înainte să plecăm din Dolj. Momentul oportun și cred că ne veți anunța și pe site-ul vostru. O parte dintre colegii noștri merg în avans, se documentează, fac cercetări și online și la fața locului și apoi le punem împreună și luăm o decizie. Posibil să vă anunțăm chiar și la evenimentul Zigzag prin Dolj. Dar vă păstrăm în legătură. Păstrăm legătura, desigur. Hai să revenim puțin din nou la aspectul financiar, pentru că sunt sigură că ascultătorii noștri ar vrea să știe unde stați voi. Adică în momentul în care te plimbi dintr-un județ în altul prin toată țara, e imposibil să ai prieteni chiar în toate orașele și care să poată să vă cazeze pe toți 10. Cum vă descurcați cu cazarea? În mare parte, și spun asta, adică în peste 95% din cazuri am stat la hoteluri și la pensiuni. Câteva zile, 4-5 zile sau o săptămână, în schimbul serviciilor noastre. Când se termina înțelegerea, mergeam mai departe.
Așa am Și procedat. voi cum îi ajutați? Voi practic îi promovați pe site-ul vostru? Da. Promovare pe site-ul nostru. Dacă ați văzut filmulețele pe care le facem pentru fiecare județ, hyperlapse-urile, am început să facem și pentru parteneri, pentru promovarea locației lor, din toate unghiurile. Și cu toate aceste servicii de copywriting, servicii de grafică, cu toate aceste servicii am reușit să ajungem aici. Deci, practic, toată lumea are de câștigat. Da, pe ideea asta am mers de la început, să nu mergem cu mâna întinsă, să cerem pomană, cum se spune în Moldova, ci să oferim, să mergem din ipostaza de partener. Și toată lumea are de muncit. Și din echipă și din afara echipei. Da. V-ați confruntat oarecum și cu, nu știu, sunt sigură de fapt că v-ați confruntat și cu refuzuri din partea... Poate că unii v-au refuzat mai frumos, poate că alții mai pe ascuns, așa. Multe. Da. Refuzuri de la cele mai elegante, gen trimitem un mail, ok... Că-ți răspund, sună-mă! Da, poți să mă sun mai târziu și nu-ți mai răspunde la telefon, până la nu ne interesează, nu facem... Nu facem colaborări. Nu colaborăm. Îmi cer scuze, noi nu colaborăm cu dumneavoastră, nu. Noi nu facem colaborări, nu facem parteneriate. Dar asta este doar un procentaj. Aș spune că este procentajul mic, pentru că cei mai mulți oameni au fost foarte deschiși, de la oamenii simpli până la cei din instituții care s-au arătat chiar entuziasmați de ce facem. Și care v-au ajutat foarte mult și asta mi se pare un lucru extraordinar. Și cel mai prețios ajutor este să vezi că cineva este interesat de tine și de ce faci tu. Și că îi place ideea ta. Îi place ideea și spune, hai, uite, am o informație pentru tine, poți să mergi acolo. Nu mergi acolo, vezi că e pericol și, iată și contează enorm. Iată că de 1 an și jumătate România continuă să ne servească. Cum poate să ne susțină prin parteneriatele astea. Deci, pe lângă faptul că e o țară foarte frumoasă, are oameni dispuși să ajute. Voi, practic, de la ideea asta ați și plecat, că este o țară frumoasă și sunt oameni care chiar merită scoși în evidență. Exact. Da. Exact. Și asta este contribuția noastră. Asta vrem să lăsăm noi pentru fiecare județ. Materiale, atât foto-video, cât și scrise, cât și online, prin care să arătăm ce am descoperit. Oameni din toate domeniile, locuri frumoase, locuri uitate, care merită să fie promovate mai mult în ochii oamenilor. Și mai nou, peripețiile din spatele echipei Zigzag prin România. Și cu ocazia asta chiar te invit, dacă ești curios să știi ce se întâmplă în drum spre radio sau spre o locație cum e Calafat, inclusiv acolo. La Calafat, unde veți merge când? Mâine mergeți la Calafat. Plecăm perfect. de dimineață. Intră pe YouTube, pe canalul nostru de YouTube Zigzag prin România, dă subscribe și o să vezi acolo vlogul nostru, de care suntem foarte mândri și pe care l-am început în județul tău. Deci ne-a inspirat. Deci vlogul a început de fapt în Craiova. Da. Unde ați început? La patinoar. Ați mers? La dezăpezit mașina, de fapt. Deci, acolo a fost începutul vostru norocos, la patinoar. Noi aveam fotografiile, dar primeam tot mai multe cereri. Măi, dar voi ce faceți toată ziua? Cum lucrați? Cu ce vă confruntați? Vrem să vedem și noi. Vrem să știm și noi cu exact. Cum ne-ai întrebat și tu? Cum ajungeți la oamenii ăștia? Și atunci am zis, hai să facem și o serie de episoade video ca să arătăm toate momentele, inclusiv cele haslii, inclusiv cele mai dure, pentru că oameni suntem și trecem prin tot felul de schimbări. Și pe lângă toate aceste episoade video, voi, din câte am înțeles, o să scoateți și câte o carte. Da, o carte pentru fiecare județ. Deci câte o carte pentru... O compilație a celor mai frumoase locuri și a poveștilor de viață pe care le descoperim. Și poveștile, impresiile voastre, impresiile pe care le-ați făcut în călătoriile voastre, locurile, oamenii care merită menționați. Da. Iată, dragi prieteni, cum spuneam mai devreme, Zigzag prin România a ajuns și la Radio Oltenia Craiova. Noi credem că este o inițiativă minunată și vă rugăm și pe voi să încurajați și să-i ajutați. Puteți să le scrieți, puteți să le faceți recomandări despre locuri din Dolj sau din Olt și Gorj, unde se vor îndrepta în perioada următoare. Recomandări despre locuri și oameni care merită menționate, locuri și oameni cu care trebuie să ne mândrim pentru că suntem români. Eu sunt Daria Andriescu, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas alături de mine până la această oră și vă doresc o zi superbă și un weekend de excepție.